Salut și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. De data asta mă joc Call of Duty Warzone Mobile și e pe graficile high toate, nu pe pic, adică da. Dar totuși se mișcă foarte bine și da, ăsta e un joc mai diferit de ce mă joc eu, adică mă jucam și Fortnite, dar mi-a luat un Honor 200 Pro. Data trecută am avut alt Honor mai vechi și de m-am jucat ăsta. Adică puteam să mă joc, dar cum îi zice, s-a blocat foarte. Deci dacă știți ce, nu se compare niciodată cu asta. Aici cred că își dă deploy. Aici își dă deploy toată lumea. Nu, pe aici, pe aici. Asta e că nici n-a început, ce prost sunt. Hai mă, sari. Ia să trage rapid. Bă, adică nu e rău. Hai că puteam să mă joc și cu controllerul, dar am decis. Na. Am decis să nu mă joc cu controllerul deoarece joc prost, adică da, are și niște probleme, nu știu. Probleme cu sprint, cu tactical sprint, nu știu ce are. Eu pot să sar, că eu sunt ăla. Sperăm. Sau să nu sperăm. Sperăm. Da, nu știu dacă mai am multe chestii despre care să vorbesc, dar mai și să vă țin ocupați că da, asta încerc eu să fac. O, că e bun asta. Că n-am ce să fac, adică nu știu dacă am despre ce să vorbesc. Adică despre telefon poate că are 16 GB RAM, vine pe modul performanță. Și are 120 Hz, 4K, 60 FPS, are slow motion 240, adică are camera chiar fenomenală. Nu știu dacă mai bună că 16 Pro Max, dar nu comparăm niște telefoane complet diferite. Aici a fost cineva sau cum? Da, mă scuzați dacă pot să pun o dată mâna pe microfon, dar așa joc eu, dar să sperăm că nu pun. Și iau riscul să nu pun mâna pe microfon ca să puteți să mă auziți. O să joc foarte puțin mai prost așa, dar să sperăm că nu. Să sperăm că este un dub. Asta este Mobile Real. Are mai... Adică e o mapă mai mică, e Rebirth Island, e preferata mea asta, deci pe asta o cunosc cel mai bine. O știu și din Call of Duty Mobile, a fost ceva asemănătoare, dacă nu asta a fost. Nu. Exact. Asta, ce-a făcut ăsta? Acum a venit sau cum? Că uite, dăm mai pistol cu el. Nici nu mă interesează. Ia. Dead Silence. Bă, e bun și ăsta. Full, Ăsta îmi place rău, dar asta e heavy. Deci, na. Bă, mie trebuie armor plates. Data trecută aveam inventarul full și acum nu mai găsesc niciun armor plate. Nu mă duc acolo sus. Mai te-am găsit unul. Uite, l-am văzut pe unul acolo. Dar nici de asta n-am ținut de aia care îmi place mie. Că arma preferată asta o fi, sau dacă nu mai e încă una, nu mai știu cum se numea. Nu știu ce prost sunt cu asta. A murit. Cine pasă așa mulți oameni află cabul? Ce te știi tu la asta?
Mi-a un sniper. Nu. N-am găsit și un optic pentru ăsta. Aici a tras. Nu vină pe spatele meu, că o să-mi cuct. Stai de la bun. Bă, nu e un crown aici sau cine, bă. Nu vreau să mă pun cu el. E cineva cu coloană, dar asta înseamnă că e MVP sau ce? Cineva s-a mișcat așa, frate, că până acum s-a mișcat bine. Mă, cum am găsit? Bă, las-o, n-am băgat treaba. Unde, mă? Nu găsesc un optic de ăsta, mă, să-l cumpăr. Cum să-l cumpăr? Stai, că nu e pe aici. Poate găsesc aici. Nope. Uh-oh. Armor box. Am să revive kit, adică e bun. Ca caracter l-am pe Ghost. Ăsta pe Ghost, pe Soap. Mamă, dar vreau să găsesc și un optic. Deci dacă cutia asta are optic... Asta e base station. Sau asta e de sau ce? Nu, e aceeași. Să mă duc să-i dau revive-ul ăla. Uite. Nu, omorât, e bună. Bă, dacă ăsta, cu echipierul meu era bun, înseamnă că-s mort. De ce safe zone mic? Și normal când te uite eu. Am un dub. Mai suntem 6. Uh-oh. Fugi. Hai, bă. Hai, mă, frate. Cine mă nu merge? De ce nu merge? Bă, frate! Nu.
Dacă nu s-a fost și episodul de azi, sper că v-a plăcut. Dacă mai aveți episoade cu Warzone, sper să dați like. Pa, pa!